N-a apucat să salveze prea multe vieți pentru că acum se luptă pentru propria viață. Este drama unui tânăr absolvent de medicină pentru care colegii de facultate s-au mobilizat în această după-amiază în halatele de medici ca să poată strânge bani. Cătălin Sandu are nevoie urgentă de bani ca să poată fi operat în Germania din cauza unei forme rare de cancer care se extinde în fiecare clipă. Colegii lui Cătălin au dat dovadă de mobilizare generală și astăzi au făcut un spectacol inedit în piața universității. Vor să poată strânge banii pentru operația viitorului doctor. Cu toții știu că tot ce au învățat în 6 ani de facultate și practică în medicină nu sunt suficiente ca să-și salveze colegul. Este o tumoră extrem de agresivă care necesită extrem de repede tratament. Acum a infiltrat osul și îl doare extrem de tare pe Cătălin. Cu cât începem mai repede tratamentul, cu atât îl putem ajuta mai repede. Durerile lui se agravaseră și totuși pe data de 14 septembrie a susținut examenul de licență pentru că a doua zi, pe 15 septembrie, să se interneze pentru operație. Ar fi fost și va fi, cu siguranță, cu ajutorul nostru al tuturor, un doctor extraordinar. Propozițiile pe care le-am pus în campania noastră este să salvăm viața lui întâi, pentru că apoi să poată salva el viețile altora. Cătălin Sandu are o formă rară de cancer în zona abdominală. În lume, doar 200 de pacienți au primit diagnosticul lui Cătălin din 1989, de când a fost descoperită patologia. Rata de supraviețuire este de doar 15%, însă clinica din Germania, care urmează să-l trateze, a înregistrat succese cu alți bolnavi în situația viitorului doctor român. Însă Cătălin, înainte să poată salva viețile altora, trebuie să o salveze pe a lui. Detalii despre conturi și despre situația lui Andrei găsiți pe site-ul creat de colegii lui din Facultatea de Medicină.